Dragoș, mersi foarte mult pentru dezbaterea de prost, ne-am întâlnit anul trecut. Iar vreau să vorbesc, o să te întreb direct despre concept, despre ideea, să spun, un concept concret din spatele respectiv. Vă mulțumesc și eu la invitație. Și legat de concept, sunt de un care să vorbesc foarte mult despre ce am vrea să vorbesc despre noi data asta. Și așa ca și concept, nu știu dacă ar fi să fac o sintetizare a tuturor lucrurilor pe care ar fi să spun, aș face așa o linie care ar putea spune ca un post. La modul e că ce ați văzut în fel de episod, că mai sperăm să fie o serie, despre frumusețea vulnerabilă care naște rările fizice. Adică sunt lucruri care s-au întâmplat de-a lungul timpului, în istorie, pe care noi cumva le evocăm cu mijloace noi, moderne, mixând astfel elemente cum ar fi armuri, săbii, căști care, pe de o parte, sunt căști de luptă, dar căști de motociclist din zilele noastre, cum care s-a întâmplat pe un mix și pentru a învinge puțin aceste lucruri mai departe într-un fel de spațiu atemporal, care ar putea fi undeva în cer, poate pentru că sunt mari, undeva atins, sau poate pe un câmp de luptă, unde se întâmplă aceste, să zic, lupte între bine și rău. Ca o concluzie finală a acestor filmulețe e ultimul film, care cumva trasează direcția finală, echilibrul, care ar trebui să apară în urma acestor lucruri. Dar nu știu, nu vreau să devin foarte serios și de chestia asta. Cred că nimic mare cam asta ar fi real concept. Conceptul e un lucru care se va dezvolta. Mă rog, această parte e o primă parte a unui, sperăm noi, serii mai lungi, din care ce a dus acum primul episod, sunt doar 3 filme, urmează să mai fie făcute încă 2. Deja sunt aproape gata. Și sperăm să continuăm. Seria noastră, de fapt, se împarte în 2 lucruri. Primul ar fi o parte de fotografie, avem și o serie de fotografii la acest proiect, și a doua parte, care sunt aceste filme. Și cam atât despre concept. Nu știu, așa pot spune foarte multe lucruri, dar cred că trebuie să fiu stimulat ca să dezvolt. Tehnologia joacă un rol foarte important în modul cum filmele experimentale sunt abordate. Și, spun asta special pentru filmul vostru, care a fost foarte mult. Da, ce am avut, în primul rând vreau să mă mulțumesc celor de la Fantasm, se cheamă Vision Research, nu știu dacă toată lumea știe de aici că această cameră a fost inventată de niște români, deci chiar putem să fim mândri de lucrul ăsta. A fost premiată, a luat Oscar pentru tehnică și în plus de asta, băieții nu mai că fac camere de... Acum, parcă se transferă în momentul sponsorii, deși nu a fost. Deși nu a fost niciun sponsor, pur și simplu ne-au ajutat pro bono. Au fost foarte înțelegători și extraordinar un lucru de care chiar sunt mândru că sunt români, ca să zic așa. Și cu această cameră am filmat aceste filme, care sunt filmate la o durație de 150 de frame pe secundă. Inițial le vedeam mai încet, după care pe set am reglat viteza la asta pe care ați văzut în film. E o viteză care, în general, nu se potrivește în filme de cinema, să zic așa. E puțin cam static, s-ar putea să fie cam plictisitor pentru mine. Eu l-am văzut mai mult așa ca niște, să zic, fotografii în mișcare. Descompunând această mișcare foarte încet, am vrut să atrag atenția asupra tensiunii lucrurilor care se întâmplă în poveste. Legat de
de tehnică, de lucrurile cum arată în film și așa mai departe, o să spun că au fost lucruri care au fost filmate în set și lucruri care au fost adăugate în post-producție, în CGI. Nu întâmplător ne-am dorit acest efect de străpungere a săbilor, a săgeților și așa, fără prea mult zgomot în jur. În sensul nu apar rănile ca fiind niște traume directe vizuale, ci mai mult ca niște traume metafizice. Pentru că ceea ce vedem noi acolo, aș putea spune, nu sunt niște oameni care nu știu, sunt niște spirite. Noi vorbim despre rănile care sunt atinse spiritului și nu fizicului. Aș vrea să despre a doua parte, care urmează, ați început deja să filmați, vă acea simbolistică a Da, vă urma aceeași simbolistică. Aș vrea ca aceste filme să reprezinte să fie practic niște concluzii ale unor situații care s-au întâmplat înainte. Adică sunt bucăți din ceva care va apărea ulterior, mai târziu. Deci lucrurile se vor complica treptat, ca să zic așa.